Canalul Plantelor ocupă primul loc în topul preferințelor giurgiuvenilor care doresc să se relaxeze prin a petrece câteva ore la pescuit. În perioada în care nu sunt aplicate măsuri de prohibiție, giurgiuvenii amatori de pescuit vin zilnic aici în armas cu undițe și lansete pentru a da la pește. Lucru deloc rău, însă după plecarea pescarilor, locul arată ca o groapă de gunoi în devenire, cu ambalaje, sticle și alte deșeuri aruncate la voia întâmplării. Giurgiu este campion la două sporturi, consumul și aruncatul cojilor de semințe pe domeniul public și pescuitul. Din păcate, aceste două sporturi lasă în urmă lucruri grave pentru mediul înconjurător. Deși în urmă cu puțin timp, malul drept al canalului Plantelor a beneficiat de o acțiune de curățenie din partea campaniei Let's Do It, malul stâng arată într-un mod dezgustător. Sperăm ca următoarea campanie de curățenie să se desfășoare aici, pentru că autoritățile locale se pare că nu văd neregulile de aici. Gunoaiele lăsate de pescar nu au intrat încă în atenția autorităților competente. Primii care au demarat o acțiune de ecologizare în zonă au fost elevii școlii numărul 8 în cadrul campaniei Let's Do It. Curățenia în zonă intră în competența celor de la administrația porturilor Dunării Fluviale. Directorul instituției spune că are cunoștință despre gunoaiele aflate pe canalul Plantelor, iar o acțiune de ecologizare a zonei va începe în câteva zile. Având în vedere că vremea ne permite și după cum vedeți, asta s-a încălzit un pic și acum putem interveni săptămâna aceasta, o să demarăm o operațiune de ecologizare în toată acea zonă, inclusiv pe Luciu de Apă vom interveni. Nava Ecostar, cea nouă pe care ați văzut-o la lansare, și pe mal cu utilajele de rigore de această activitate, vom curăța toată zona. Din imagini putem observa că nimeni nu ține cont de aspectul zonei. Nici o persoană nu este interesată de faptul că gunoaiele tronează chiar lângă unul dintre monumentele istorice ale orașului, care este vizitat de mii de turiști străini în plin sezon turistic pe Dunăre. După ce se va curăța zona, sperăm ca pescarii care își vor relua locurile după perioada de prohibiție vor ține cont de eforturile depuse de autorități și vor acorda mai multă atenție spațiului în care încearcă să se relaxeze.